Da. Partea întâi din Road to Diamond. Only Widow. Reguli. La cariera mea de competitiv nu are voie să apară altceva în afară de Widow. Nu am voie să dau contul nimănui ca să fiu boostat. Nu am voie să joc primate cu nimeni până în Diamond. Competitiv. Casual Diamond. Fără competitiv primate. Trebuie să ajung Diamond până de ajun. Că de nou îmi face Penteliuc afară de super mega ultra șmen. Da, urați-mi noroc. Am să încerc să joc câte ori pe zi Widow. Am să încerc, nu promit. N-am renunțat, Penteliuc, știu că ai știut la video ăsta. Pot să jur, bag mâna în foc. Dacă nu te uiți acum când îl postezi, ai știut mai încolo. Doamne ajută să reușesc, nu cred, nu-mi dau speranțe, eu zic 90% șanse că nu o să reușesc, dar am să mă chinui cu Doamne ajută. De ce am ales challenge-ul ăsta este foarte simplu, ca să îi arăt lui Penteliuc că îl pot domina la Overwatch, așa că am ales să joc doar caracterul cu care sunt foarte, foarte garbage, adică na. Aim skill-ul meu e de Doamne ajută și mai rău. Ce pot să garantez e faptul că până de ajun, de când e programat challenge-ul ăsta, până de ajun am timp ca să ajung. A început acum ceva timp, doar că eu nu m-am ținut serios, că am zis că bă, am timp la vară, dar după care am realizat, bă, nu prea am timp. Până la finalul challenge-ului eu pot să garantez că am să am un aim mai bun. Că am să ajung Diamond, nu pot să garantez, mai ales solo. O să fie greu, o să încercăm, am să dau, cred, câte un video, cred că am să fac zilnic, un update, una cu alta, ce am mai făcut. Când am jucat, când joc, am să fac câte un video, când nu joc, nu fac nimic, ca logic. Doamne ajută să nu, să nu. Să nu, Penteliuc, da? Să nu. Cred că o să ne vedem mâine. O să mă bag acum la niște pompe și o să vă las.